și podul ăsta are 4 și 10. Să sperăm că nu dăm cu containerul în el. Am ajuns aici, pe stânga este firma, dar numai că va trebui să fac eu, să mă urc un pic pe trotuar, pe bordură. Mamă, ce este aici? Am ajuns la Bolonia. Nu e adevărat. Bună dimineața, dragilor, și bine ați venit la un nou video. Să știți că în Italia ninge. Ia uitați. Bine, nu cred că o să țină mult, că nu e chiar cu 0 grade afară. Dar ce este frumos, că a început să ningă. Oricum am mai nins și zilele trecute. Aici sus în munți, în spate. Ia să punem noi asta aici. Eu sunt la muncă astăzi și așa că... Câte grade sunt? 4 grade și ninge. Ce fenomen! Cum aveam o gaură de video astăzi, nu aveam nimic să postez. Așa că m-am hotărât să fac un video de la muncă, că știți că aici e salvarea mea. Când am un video făcut de acasă, bag unul de la muncă repede. Așa că astăzi vă iau cu mine la muncă. Este marți. Voi astăzi, când o să vedeți video în miercuri. Este marți, suntem în 28 februarie și voi să vedeți astăzi video 1 martie. Cu ocazia Mărțișorului urez un călduros la mulți ani tuturor doamnelor, domnișoarelor de aici de pe canal și nu numai, în general tuturor doamnelor și domnișoarelor. La mulți ani, să fii sănătoase de Mărțișor. Și haideți să luăm camionul. Mi s-a ars și un bec, sunt doar cu un bec după dreapta. N-am timp să-l schimb pentru că plec dimineața, vedeți, e 6:30, vin seara la 7 la 8. La ora aia și frig afară, nu mi-ar de să stau să schimb becuri la mașină. Ce-i drept, am și doar 1,5 km până la garaj, că dacă era distanță mai mare, vă dați seama că nu puteam să merg așa cu un bec, că mă opreau ăștia și mă curentau. Așa, la 1,5 km aici în oraș, la mine, îmi permit, ca să zic așa. Dacă am ajuns la garaj, în fața blocului la mine, 1,5 km mai încolo, ați văzut fulguia și aici nimic, e totul uscat. Gata, dragilor, ne-am pus la drum, 7:50 am pornit. Asta o zic așa ca să vedem cam cât durează ziua mea de muncă astăzi. Deci am pornit la 7:50 dimineață și mergem către Bolonia. Avem prima dată 130 și ceva de kilometri de făcut până la descărcare. Avem o descărcare, după care trebuie să sunăm când rămânem cu containerul gol să vedem ce ne dă de lucru după. Așa că lăsăm să se lumineze un pic mai tare, pentru că nu prea se vede așa bine, nu prea se înțelege bine, și să ne începem ziua de muncă cum trebuie. Am așteptat eu să se mai lumineze, dar din păcate astăzi nu o să vedeți soarele sclipitor al Italiei. Ploaie, nor, cam asta este vremea în această perioadă. S-a făcut ora 8 între timp, am ajuns la Modena, mai avem vreo 50 de kilometri până la destinație. Încep 4 benzi de aici și continuăm drumul către Bolonia. Nu știu dacă mă auziți perfect, dar îmi cer scuze pentru zgomotul de fond, ca să spun așa. N-am mai luat microfoane după mine și chestiile astea, pentru că cine îi place ce arăt, mă urmărește și așa, ca să zic. Eu oricum vă mulțumesc tuturor celor care îmi urmăriți clipurile, atât cele de pe camion, cât și cele de viața de zi cu zi de aici din Italia. Astăzi, fiind la muncă, m-am gândit să încep cu o poveste, pentru că am văzut că în general aceste povești prind bine. Bineînțeles că este o poveste adevărată, să nu credeți că o inventez. Aș vrea să încep cu povestea cum am început eu pe camion ca începător. Se întâmpla în iarna anului, dacă nu greșesc, cred că 2016, da, pentru că în 2015 am luat C și E și în ianuarie 2016 mi-aduc aminte că acum am ridicat permisul pe data de 5 ianuarie și de atunci tot am început căutările
să-mi găsesc de muncă ca începător, să mă ia și pe mine cineva în echipaj. Și așa a început vânătoarea firmelor care căutau începători, șoferi începători, de-abia obținut permisul și atestatul de marfă. Și dai search pe Google, înscrie-te în toate grupurile de șoferi, că cea mai bună variantă asta era Facebook-ul, să te înscrii prin toate grupurile de șoferi, că acolo se mai postau anunțuri sau mai postau șoferi care pe la ce firme mai lucrau, că mai au nevoie să angajeze. Totodată, în acest moment, mergi și tu la butonul de înscrie-te, subscribe sau cum se apare ție pe telefon acolo sau pe PC sau pe tabletă, de pe ce ne urmărești, și apasă și tu butonul de înscrie-te, subscribe sau ce ți apare, abonează-te la canal, pentru că vor veni videouri frumoase atât cu viața din Italia de aici, cât și de pe camion. Bineînțeles, mai puține de pe camion, dar vor veni. Închidem paranteza cu abonarea la canal. Pe această cale vreau să vă și mulțumesc celor tuturor care sunteți abonați la canalul nostru de YouTube Români în Italia. Continuăm cu povestea. M-am înscris pe grupuri de șoferi și am început cu telefoanele. Am sunat la firma nu știu care. Alții îmi dădeau varianta că orică nu primesc începători. Altă variantă era vino tu cu un titular, adică cu unul care deja are experiență și să te ia să te formeze. De unde să găsesc eu un titular, vă dați seama, să și se angajeze la acea firmă? Bineînțeles că știți că în general firmele care primesc începători nu sunt ele așa de bine văzute, ca să spun, sau nu tratează șoferii așa cum ar trebui tratați, ca să zic eu, din punct financiar, cât și exploatativ, să zic așa, cât să te exploateze, cât să te muncească, pentru că vă dați seama, firmele care primesc începători caută să te plătească cât mai puțin și să te muncească cât mai mult. Am început să sun la firmele mari, respectiv Waberes. Waberesul mi-a spus că trebuia să aștept o perioadă, nu știu, eram în luna ianuarie, vă spun 5-6 ianuarie, și îmi spunea că trebuie să aștept jumatea lui februarie, pentru că ei aveau un program atunci, chemau mai mulți, îi cazau nu știu unde, pe la Iercurea Ciuc, dacă nu greșesc, și îi formau acolo vreo săptămână, două, și de acolo plecai și, în fine, era un balamuc și o firmă de tot rahatul, ca și acum, dar era bună pentru că lua începătorii, că era foarte, foarte greu să găsești, să te ia cineva ca începător în acea perioadă în România. Am sunat la River, am sunat la toate firmele, Timișoara, dar unde n-am sunat, unde toată lumea ori îmi spunea să aștept, ori dacă nu să vin cu un titular care să mă formeze. Sau dacă nu, să așteptăm, sau dacă nu, o perioadă de training când aveau ei data fixată. În fine, era și o perioadă neadecvată, ca să zic așa, pentru a-ți căuta de muncă. Era 5-6 ianuarie. Este o perioadă în care nu prea este de lucru în transporturi, ca să zic așa, dar eu nu știam, nu aveam eu habar în acea perioadă, pentru că dacă nu practicasem, eu credeam că o să-mi găsesc repede și că era varianta că toți șoferii vechi sau pe unde te întâlneai, pe unde mai discutai cu unul cu altul, toți spuneau, ce, permisul și atestatul să ți le iei, că de muncă imediat te ia. Contrariu, că nu este adevărat nimic. O să fie foarte greu la început, cum mi-a fost și mie, de găsit, și o să fie etape prin care o să treceți. Asta mă refer la cei care sunteți șoferi în devenire, o să fiți la început de drum, cum am fost și eu. După N căutări și sute de telefoane și nervi și stând la calculator și căutând anunțuri și sunând și așa mai departe, apare o distribuire pe Facebook, pe un grup de șoferi, de tir, pe comunitate, ceva de genul, nu mai mi-aduc aminte exact. Apare o distribuire cu o firmă care angajează șoferi de camion, chiar și începători. Mamă, când am văzut, parfum, exact ce îmi trebuie mie. Problema era că eu eram la Singureni, lângă București, la 30 de km de București, județul Giurgiu, iar firma era la
Târnăveni, lângă Târgu Mureș, la vreo 40 de kilometri de Târgu Mureș. Bineînțeles că știți unde este Târnăvenul. În fine, am sunat, mi s-a spus la telefon că angajează și începători. Mamă, deja în mine bătea inima, bum, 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 bum. Vă dați seama, după 4-5 zile de căutări eram disperat că muncă nu aveam. Banii erau pe zero, că investisem în permis, în atestat, au fost sărbătorile. Ce să mai știți, sentimentul nu trebuie să vi-l mai povestesc. Și mi-a spus la telefon, da, angajăm și începători. Mi-au spus plus minus condițiile, dar mi-a spus direct că dacă pot să mă prezint la sediul lor de la Târnăveni pentru interviu. Și atunci povestim mai multe și tot ce e de povestit pentru angajare. Oferta lui și dacă eu accept sau nu, dacă sunt pregătit pentru așa ceva. Vă dați seama că am fost de acord imediat să merg la interviu, așa că nu mai mi-amintesc bine exact ora a doua zi, ora a treia zi. Am luat mașina și am plecat către Târnăveni. Către Târnăveni aveam undeva la 340 de kilometri de la mine de acasă. Mamă, ce este aici? Am ajuns la Bolonia. Nu e adevărat, începe coada, vai de mine. Da, foarte frumos să-ți încep ziua cu o așa coadă, după cum vedeți și voi în față. Este 8:30, nebunia de la Bolonia. Scuzați burritul de la utilajul meu, pentru că eu nu pot să-l numesc decât utilaj. Pentru mine camionul este un utilaj cu care îmi fac treaba, cu el muncesc. Nu este o fiță, nu este cum îl țin alții, vai de mine, mama mia. Da, să ne continuăm povestea. Am plecat către Târnăveni și cam a treia zi, să nu greșesc, am ajuns acolo dimineața la 9, m-am prezentat la birou. Menționez că era o firmă mică, A&A Transporturi se numește. Chiar și acum mai funcționează, numai că este mai mare. Pe timpul acela avea sediul pe lângă gară, dacă nu greșesc, la parterul unui bloc, pe strada care ducea la gară. Și m-am prezentat acolo la ora 9 dimineața și au început negocierile, ca să spun așa. Mama mia, deci cred că aici o să stau ca să trec bucata asta, nu știu ce mi-arată aici pe telefon, vreo 26 de minute în plus. E un accident, ceva, e dezastru. Ușor, ușor s-a dat drumul și la trafic. Este o nebunie Bolonia asta când ajungi aici, ori pe dreapta, pe tangențială, ori aici pe autostradă. Aici, dacă vii dimineața, începând de la ora 6:30 până în 9-10, e imposibil să nu găsești blocaj. Mai am un pic și trebuie să intru din nou aici către tangențială, să nu uit să bănănăi, cine știe pe unde bănănăi, să fiu atent un pic aici la stradă. Și după continuăm povestea, nu vă las așa la povestea neterminată, dar trebuie să ies aici la Fiera, Bolonia Fiera. Și după aceea trebuie să prind către cartierul, o suburbie a Boloniei, la Roveri, aici, unde trebuie să descarc într-o zonă industrială. Ia să vedem ce găsim în tangențială, că trebuie să ieșim în casa de plată, că acolo eram în autostradă, chiar dacă sunt paralele, dar e o parte unde este autostradă, o parte unde e tangențială, v-am mai povestit eu. Ia să vedem, intrăm în cazel și trebuie să facem la giratoriu stânga. Așa. Bun. Nu știu dacă am făcut ieșirea asta vreodată, cred că e prima dată când ies pe aici, către Fieră, ieșirea asta. Ia uite zăpadă. Vedeți aici în stânga jos? Le-a căzut de pe camion care au fost pe la munte pe undeva azi noapte.
Dimineața ați văzut, dar au venit așa trei fugi de nea. Hai că mă apropii de firma unde trebuie să descarc și continuăm povestea acolo. Hai că m-am învârtit de 2 ori în giratoriul ăsta și celălalt din față, pentru că n-am văzut indicatorul de aici după dreapta, unde scrie tangențială și autostradă. Și după eu l-am văzut decât pe acesta mic de aici, unde scrie doar autostradă. Îl vedeți aici mic? Și am zis că de la celălalt ar începe să mă dea către tangențială, dar și podul ăsta are 4 și 10. Să sperăm că nu dăm containerul în el. Hai că am intrat. Că la ăștia te aștept să scrie o măsură la pod și să fie alta, pentru că ei când asfaltează, sărăcuții uită să mai sape și pe urmă, pune asfalt peste și se pierde din înălțime. În sfârșit am ieșit și să o luăm către tangențiala lui Pește Prăjit. Așa e când ai și camion manual și prototip și așa mai departe. Am și un container greu, are 29 de tone. Numai containerul, vă dați seama. Mai are mașina încă 15-16 tone, tangențiala în Cona, aici trebuie să o iau eu. Am 46 de tone în total aproape. Hai că aici văd că nu mai este coadă. Stăm bine deocamdată, mai avem 5 km până la punctul unde trebuie să descărcăm. Bine că este ceva, nu știu, sunt cutii mari așa, ca ceva accesorii din astea de utilaje, de stivuitoare, de ceva de genul, că de-aia sunt și foarte grele. Și mă descarcă rapid, în, eu știu, 40 de minute, o jumătate de oră, 4. Rana, Rana, Ranu, Rena, Este firma, dar numai că va trebui să fac eu, să mă urc un pic pe trotuar, pe bordură, pentru că de obicei aici venim cu un container scurt și acum eu am unul din ăla lung. Cam așa arată curtea aici unde trebuie să descarc eu, dar ușor cu grijă ne încadrăm și mergem către rampă. Am găsit aici acest camion, dar n-a durat decât 5 minute, a pus câțiva paleți și acum pleacă și fac dreapta aici ca să mă așez la rampă. Imediat vă arăt și unde este rampa. Și în jos, și în coborâre, și în strâmt, și trebuie să te uiți aici pe dreapta este rampa, trebuie să mă duc în față către poartă unde se duce el și să vin cu spatele aici la rampă să mă descarce. În sfârșit am pus și la rampă. Vedeți acolo. Și așteptăm, punem camionul pe pauză și așteptăm să vedem cât durează. Deci unde rămăsesem, da, vă spuneam că ne-am pus la masă și au început negocierile. Care negocieri? Vă dați seama că el tot ce spunea acolo eu doar aprobam. Interesul meu era cât mai repede să plec oriunde, oricum, că era foarte dificil. Nu știu acum cum mai este în acest moment să îți găsești de lucru ca și începător, dar atunci, în 2016, era extrem de greu. Nu te lua nimeni. Și după ce mi-a povestit el care este lucru, că când se pleacă din țară cu camionul o să se încarce încărcam la Biharia, lângă Oradea, la Biharia. Este din asta un depozit sau fabrică, nu mai țin minte ce era acolo, de mobilă. Se numea PGS sau PSG, ceva de genul, avea treabă cu Franța
și încărcam mobilă pentru cel puțin 10-20 de magazine. Căram în Franța la magazinele But, Conforama, Fly și nu mai știu care, nu mai mi-aduc bine aminte ce magazine mai erau. Și situația era în felul următor. Mi-a spus că o să pleci din țară în echipaj, bineînțeles, prima dată. Încărcați de la Biharia și după descărcați în timp de o săptămână acea marfă, acea mobilă, că se descărca câte 2-3 pachete la fiecare magazin și făceai 3-4 magazine pe zi, nu reușeai mai mult. Și după care rămâneți pe comunitate o lună jumătate, 2 luni, cât puteți să rezistați, după care vă întoarceți acasă. Zice, deocamdată nu am un băiat sigur cu cine să te dau, pentru că e cam dificil din cauza că șoferii nu prea vor să te ia în echipaj, pentru că știți cum e incomod. Cabina asta are 2,40 m pe 2 metri lățime, spațiu foarte mic, 2 paturi, unul jos, unul sus. N-aș putea să vă arăt la mine acum, pentru că eu, din câte știți cei mai vechi pe canal, eu lucrez pe un prototip de camion care încă nu a ieșit pe piață și nu am voie să arăt, să dau detalii despre el. Asta era așa, de asta de-a mea, știți voi. Și sunt șoferi care, unul e mai curat, altul e mai neîngrijit, unul e mai pute picioarele, unul e mai pute altceva, ca să nu mai vorbesc aici, și nu prea vor șoferii să accepte să primească un începător cu ei. Nu că nu vor să învețe, dar din alte inconveniente. Bun, mi-a spus condițiile. Salariul a fost în felul următor, pentru că ăla era cel mai, dar nu prea mă interesa pe mine atât de tare salariul, că mă interesa să am un punct de plecare. Și mi-a spus în felul următor, că era, dacă nu mi-amintesc eu, cred că undeva la vreo 1750 pe timpul ăla, cine era titular, 1750 dacă nu greșesc, și mie a spus că o să-mi dea 820 de euro, nu știu cum a calculat el diurna, în fine, 820 de euro diurnă și salariul pe țară. Pe timpul acela era 7.770.000 de lei. Aia ar fi venit aproape de 200 de euro, cum era euro pe timpul acela. Deci venea undeva 820 cu salariul pe țară, ar fi fost aproape 1000 de euro, 950-980 de euro. Vă dați seama că pentru mine era super ok, pentru că 1200 îți dădea Vaberesul și la Vaberes trebuia să te duci, cum am mai povestit, să stai, să faci școală vreo 2 săptămâni în țară, prin hoteluri, bani cheltuiți, nu știu ce. În fine, am acceptat varianta, am bătut palma cu el, mi-a făcut copii după acte, după buletin, după permis, după tot ce era nevoie ca să-mi fac contractul, și era, nu mai știu în ce zi a săptămânii, și mi-a spus săptămâna viitoare, joi, ar fi plecarea. O să fii prezent aici, te anunț la telefon exact la ce oră să te prezinți. Mi-a făcut și un avantaj, m-a întrebat, ai mașină? N-am, o să vin cu trenul, mă sun când ieși și trimit mașină după tine și vine și te ia de la gară, și adică un om foarte ok, n-am avut treabă cu el. Am acceptat oferta, am plecat acasă, nu mai mă suna, a trecut vreo 2-3 zile și nu mai suna telefonul, a venit weekendul, nimic. A venit luni, prima zi din următoarea săptămână, nimic, n-a sunat telefonul. Zic, ce fac, ăsta nu mai mă ia, gata, ceva e neregulă și aici. Și vine marți, sună telefonul, țâr, la ce oră ai tren, joi, uite așa trebuie să fii aici, să pleci, nu știu ce, cu tare. I-am povestit la ce oră am tren din Gara de Nord, că acolo eram lângă București eu, la ce oră ajung în Târnăveni joi, nu știu ce, cu tare. Treabă socoteală, ne-am pus de acord că vine să mă ia de la gară, nicio problemă. Și așa s-a și întâmplat. Și vă dați seama ce era pe mine. A trebuit să pun în bagaj, în acele genți, aveam un troller și o geantă, butelie de voiaj, tigăi, oală, linguri, furculițe, haine de schimb, periuțe de dinți,
prosoape, absolut tot ce trebuie când pleci pe comunitate, aproape cam ce ți este necesar acasă îți trebuie și într-o cabină. Ei, vă dați seama că eu neavând mașină, ducându-mă cu trenul, a trebuit să le car cu mine în bagaje toate astea. Și mi-am făcut 2 genți mari plus un troller, deci nu știam nici cum să le așez în tren când am plecat în acea dimineață. Nu mai știu cât am avut, la 1, 2 noaptea trenul, am ajuns dimineața la 9, la 10, că a făcut vreo 7 ore, nu mai știu exact. Vă dați seama cum merg trenurile la noi în România, 300 de kilometri, 7 ore. În fine, am ajuns acolo și a venit, m-a luat de la gara, a trimis pe cineva, un băiat care făcea taximetrie acolo în Târnăveni. M-a luat de la gară, m-a dus la birou acolo unde avea biroul, chiar lângă gară, că era chiar pe strada care ducea la gară, cum v-am zis mai devreme. Și acolo m-am mai întâlnit cu un băiat, acel băiat era și pentru el prima zi, atunci se angajase, care și acum mai ținem legătura, un băiat Gabi. Și ne-am dus la birou acolo, am semnat amândoi contractele, bineînțeles, el deja avea vreo 2 ani de comunitate, lucrase pe la Rotra prin Belgia, dacă nu greșesc eu. Și a vrut să schimbe, că aici a auzit el că acolo se ducea la 2 luni, la 3 luni acasă, din câte știu eu, și aici a auzit el că ar veni mai repede, la 3 săptămâni, la o lună și ceva, și să vină mai repede lângă familie, și de-aia a vrut să schimbe. Patronul respectiv, vă dați seama că el fiind și el nou semnând contractul, m-a băgat pe gât cu el, că niciunul din cei vechi n-a vrut niciunul să mă ia lângă ei ca să mă învețe. Și așa că băiatul ăsta m-a acceptat, chiar dacă a fost și el pentru el atunci la început, m-a acceptat. Am semnat contractele la birou acolo, ne-a spus condițiile, tot, nu știu ce. Ne-a dat câte 100 de euro de urnă la buzunar. Era binevenită, că, na, vă dați seama că și eu am plecat cu bani, că nu poți să pleci așa chiar la drum, să te aștepți să-ți dea patronul, că nu toți îți dă de la început bani în avans de urnă, ceva. Și mi-a spus în felul următor: vei sta în echipaj cel puțin 1 lună, 2 luni de zile, până când vei fi capabil și vei simți că vei putea să te urci pe camion. Până atunci vei sta pe acel salariu, că vei sta în echipaj 2 luni, 3 luni, 4 luni de zile, cât va fi nevoie să stai în echipaj. Acesta va fi salariul tău, 820 de urnă, plus salariul pe țară, 770 de lei, cât era la timpul respectiv. Am acceptat, că așa erau timpurile și era foarte greu să te ia o firmă, cum v-am spus. Am bătut palma, am semnat contractul, ne-am luat documentele și ne-am urcat ne-a dat camionul în primire, ne-am urcat în camion, ne-a spus ce aveam de făcut, că trebuie să mergem la Oradea, în acea după amiază să plecăm la Oradea, să încărcăm a doua zi, vineri dimineață, să încărcăm mobilă pentru Franța. Bun și făcut, ne-a dat camionul în primire, acte la noi, să plecăm la drum. Bineînțeles că era undeva la 5 după amiază, cum era ianuarie, încă s-a întunecat de vreme, început să se întunericească. Băiatul ăsta, vă dați seama că nu mă cunoștea, n-avea curaj să mă pună la volan și a condus el. Am plecat către Oradea, am ajuns până la Oradea joi seară și am dormit acolo, am făcut pauză. Mai continuăm, pentru că cât am vorbit eu aici, băieții ăștia văd că au terminat să mă descarce. Îi iau actele, ne punem la drum și mai discutăm după. Gata, am descărcat și acum mergem să duc containerul gol într-un terminal și de acolo vedem ce alt container gol, ori altul plin. Dacă îmi dă gol, va trebui să merg să-l încarc undeva. Vom vedea când ajungem acolo ce program o să avem. Să continuăm povestea. Deci am ajuns la Oradea, la Bihare, acolo, la PGS, PSG, nu mai mi-amintesc exact cum se numește. Am dormit, am făcut pauză, a doua zi dimineața am încărcat acolo și am plecat către Franța. Pentru mine era ceva nou, era o altă lume, lumea camioanelor, era, să ieși și direct afară ca începător. Vă dați seama că era totul diferit, mi se părea
Era toate pe dos pentru mine. Era wow, ca să spun așa. Și am trecut granița. Când am ajuns în Ungaria pe autostradă, până în Budapesta am trecut și eu la volan. Și am început să conduc direct de pe autostradă. Un pic de emoții, dar m-am ținut bine, adică am mers bine din prima, știi? Am traversat Franța și cred că am ajuns și Austria. Și din Austria a trebuit să facem pauză acolo, să alimentăm. Și a trecut din nou băiatul ăsta la Gabi, care pe această cale, dacă vreodată vede acest video, îl salut și îi mulțumesc că a avut bunavoință să împartă cu mine o cabină 10-11 zile, cam așa din câte mi-amintesc. Bineînțeles, după pauză am trecut Austria, am trecut Germania, am ajuns în Franța, unde trebuia să distribuim acea mobilă timp de 4-5 zile, cam toată săptămâna îți ocupa până terminai tot camionul de descărcat, pentru că lăsai 4-5 pachete care conțineau o canapea sau o mobilă sau depinde ce era de lăsat la fiecare magazin. V-am spus, la început descărcam la Conforama, la But, la Fly și nu mai mi-amintesc al 4-lea, al 5-lea magazin, că erau cam în jur de 4-5 firme diferite care le descărcam. Și atunci am ajuns în Franța, ușor s-a făcut vineri, am terminat de descărcat tot camionul. Băiatul ăsta, între timp, în această săptămână, Gabi, a cam mai auzit el de la colegi care ne-am mai întâlnit prin parcare, de la unul altul, care cunoștea firma, că firma asta face și Anglia și lui nu-i place Anglia. Într-adevăr, muncă era că era prelată, după ce descărcai, majoritatea curselor erau cu fier, bobine, țeavă, fel și fel de nebunii din astea se căra în general la firma asta. Și pe el l-a cam speriat așa un pic ce muncă era la firma asta, mai ales că el nu vrea să facă Anglia. Și atunci, vineri când am terminat, el a spus că vrea să-i dăm, asta era după 7 zile, 8 zile de când eram plecați din țară, el a spus că vrea să-i dea cursă de România ca să meargă acasă, că nu vrea să mai stea, nu vrea să mai lucreze la firma asta. I-a spus pe față care e situația, care e alea și că nu se mai poate. În fine, vineri am rămas undeva, ne-a dat cursă cei drept ca să încărcăm pentru România. Am rămas undeva pe la Le Havre, partea aceea de Franța. În zona aceea am avut ultimul magazin de descărcat pachete de mobilă. Am rămas acolo, am făcut că acum mi-amintesc. Am rămas doar seara, am făcut pauză de 9-11 ore acolo, zona lui Le Havre. Și după am plecat sâmbătă dimineață și am venit în zona la Calais, la Dunkirk, care știți, era ArcelorMittal, să încărcăm bobine pentru România, pentru Mioveni, pentru la Dacia. Și sâmbătă dimineața am plecat de la Le Havre, am ajuns la Dunkirk, acolo în parcare la ArcelorMittal, care știți, am făcut weekendul acolo. Luni dimineață am încărcat la ArcelorMittal, pentru că atunci era încărcarea, știți că la ăia o strictețe cu mânecă lungă, vara la 40 de grade, pantaloni lungi, cască în cap, doape în urechi. În fine, care ați fost pe acolo știți, care o să vedeți acest video. Am încărcat luni și am plecat către casă. Bineînțeles că n-a fost direcția chiar către casă, pentru că la noi, la firma respectivă, după ce încărcai o bobină din aia sau 2 sau 3, că se încărca pe șans pe canal, remorcă, care știți, vă dați seama despre ce vorbesc, se mai luau și grupaje, adică în față îți mai rămâneau loc de 6 paleți, mai băgai, mă refer, marfă mai ușoară, ca să poți să treci la cântar, la unguri, în spate la fel sau între bobine, deasupra, adică era un fel de coletărie, ca să spun așa. În fine, a durat luni, marți, pe miercuri, joi, nu mai știu exact, am ajuns acasă în țară, în România, am descărcat, am ajuns la garaj, el și-a predat camionul pentru că și-a dat demisia, când a spus de la început, adică în timpul săptămânii când descărcam mobila, că nu vrea să mai stea.
Mie mi-a spus, du-te acasă 4-5 zile, odihnește-te, că na, după 11 zile ești la început, ești aia, mai vezi și tu casa e mai bine, că s-a întâmplat să vii așa repede și te anunț la telefon. Hai că am oprit o jumătate de oră să fac o pauză, să-mi iau ceva de mâncare și vreau să merg până la un magazin care au becuri, LED-uri din astea de decorat camioanele, să văd dacă îl prind deschis, să-mi iau 1 metru de bandă pentru că am tabela aceea luminoasă și mi s-a ars banda LED și după o să vin aici dacă e să-mi iau pizza, ceva repede ca să mănânc și eu, dar prima dată merg până la magazin, vedem dacă e deschis. Între timp eu am lăsat containerul gol și am luat altul gol, doar că e altă companie și merg să-l încarc la Fiorano Modeneze, undeva pe lângă Modena cu ceramică și după care el o să meargă la port să vedem dacă îl duc astăzi sau mâine, dar vom vedea după. Ia să vedem că mai avem un pic, aici este pe dreapta, să vedem dacă este deschis, da. Normal la 12:30 ar trebui să închidă de obicei, dar ei ar trebui să ține deschis că la ora asta ia pauză șoferii. Aici ar fi. Ia să vedem. Mamă, dacă cât o are. Și ce program are. Închide la 12 și deschide după amiază la 2. Mamă, am venit și până aici pe jos de geam. N-am făcut nicio șmecherie. Hai că am ajuns la firma unde trebuie să încarc. Nu am mai stat acolo să mănânc pentru că dura mult dacă stăteam acolo, mă întindeam. Mi-am luat o pizza așa cu salsicea, cu cârnat și cu mozzarella și cu sos de roșii. O doză de cola, 6,50 €. O să mă înregistrez aici, că să nu pierd timpul și după aia vin și mănânc, încă e caldă pizza și continuăm povestea care am început-o. Sper să nu vă plictisesc cu această poveste. Am dus actele, acum cât timp mănânc pizza asta. Trebuie să stau cu ochii, uite, pe monitorul ăla de acolo. Când îmi apare numărul la camion acolo, la capul tractor, intru și mă duc pe cântar. Hai că s-a făcut ora 4 fără 5 minute și eu n-am mai vorbit nimic cu voi. Pentru că aici la încărcare, la ceramică, m-am întâlnit cu un coleg și am mai stat de vorbă cu el și a trecut timpul și n-am apucat să-mi termin povestea, dar cum plecăm de aici, continuăm. Hai că am ieșit până la urmă de la încărcare de acolo, am luat și actele, este 4:15. Mulțumesc lui Dumnezeu că nu trebuie să cobor astăzi la port să-l duc, așa că voi coborî mâine dimineață să duc acest container să iau altul, dar este ora 4:15, mai fac cam 2 ore de aici și până acasă. Așa că ajung undeva la 6:20 până fac motorină 6:30. Deci se apropie tot de 7 fără 10, plus minus. Astăzi, cu toate că a fost o zi mai lejeră, tot am făcut 12 ore de impeniu și undeva la 6 ore de volan la toată ziua așa. Dar nu ne plângem, asta este munca și rămăsesem la povestea că ne-am întors din cursă din Franța, eu m-am dus acasă să mă odihnesc, băiatul și-a băgat demisia, n-a mai venit. M-a lăsat 4-5 zile până următoarea săptămână, m-a sunat, fă-ți bagajul, vină încoace că îți dau camion sau dacă nu te mai trimit cu încă cineva. Când am ajuns acolo, următoarea săptămână, tot joia, că în general așa se pleca în cursele acelea de mobilă către Franța, se pleca joia din România. Am ajuns acolo și spune, băi, n-am cu cine să te trimit, vrei să te duci singur? Eu mi-am luat inima, am zis normal că mă duc. Deci aveam cursa care am fost în echipajul 2, 11 zile a durat. Zice să-mi dai cardul, să-ți descarc cardul ca să am aici datele cât ai lucrat. Îi dau cardul, îmi descarcă cardul și zice, bă, dar tu ai decât 9 ore de volan, 9 ore conduse în 11 zile, cât ai fost cu băiatul ăla în echipaj. Păi, zic că alea sunt, dacă atât am condus mai mult el, că na, eu eram la început, a zis că conduce mai mult el și a făcut mai mult program de 1 decât 2. Că într-adevăr, așa erau și cursele, că nu aveai ce să muncești neapărat program de echipaj. Și zic că atât am condus, 9 ore în 11 zile. Și mă întreabă, ai curaj să te urci la volan, să-ți iei camionul, să pleci singur? Eu zic că am curaj, na, eu mai debil și disperat să plec. Și zice, bine, dar te cuplezi
cu încă un șofer care face aceeași chestie cu tine, aceeași încărcare în România și merge către Franța până ajungeți în Franța și după vă despărțiți, fiecare mergeți în cursele voastre, cu magazinele voastre unde descărcați mobilă. Zice, te pun împreună cu neamitică. Ok. Și m-a pus împreună cu neamitică, care avea vreo 59 de ani, 60 de ani pe timpul ăla. Am mers împreună România, am încărcat la Bihari, acolo unde v-am zis, la Oradea. Am mers până în Ungaria, am făcut pauză în Ungaria, după care am făcut weekendul, că dacă am plecat de joia, ne-a prins weekendul în Germania, la Baden-Baden, care știți parcarea de la Baden-Baden. Și după aceea luni am intrat în Franța, că știți că de la Baden-Baden se intră, mai mergi 10 km și intri în Franța. Și am intrat în Franța și de acolo ne-am văzut fiecare de traseul nostru, el de-al lui, eu de-al meu, și de atunci am rămas singur. Și cam asta a fost, ca să spun așa, aventura mea în echipaj, 11 zile cu 9 ore de condus în aproape 2 săptămâni. Cam atât am învățat eu la început, după care am învățat singur, pe traseu, mai prin telefon, mai nu știu ce, mai bâlbâială, mai încurc o stradă și uite că Dumnezeu te învață și te descurcă în toate, ușor, cu grijă și cu atenție. Cam așa a fost povestea mea cu începutul meu la camion. Din păcate am stat decât 1 an și 8 luni la el, pentru că, cum am povestit și într-un alt video, cum am ajuns în Italia și de ce am plecat în Italia, acolo este și povestea de ce n-am mai stat în România și de ce n-am mai stat pe camion la acea firmă, pentru că făceam comunitate, veneam la 2 luni acasă, vreau să stau mai mult lângă familie, aveam și fetița care avea 6 ani pe timpul ăla, era micuță. Și după 1 an și 8 luni am ales să mă mut în Italia și atunci am divorțat de el, ca să spun așa, de acea firmă. Bineînțeles, am divorțat un pic hoțește, ca să spun așa. Gen, toată lumea îmi spunea, băi, ai grijă vreodată dacă pleci de la firma asta, că ăsta e hoț, că nu-ți mai dă banii ce a rămas sau banii de concediu. Și atunci eu, plecând urechea stânga-dreapta, m-am dus în anul, când am vrut să plec de la el în luna august, m-am dus acasă, mi-am făcut o lună de zile concediu, mi-am construit la casă, că dacă vă uitați la clipul cum am ajuns în Italia, acolo are legătură și cu clipul acesta. Și atunci vă las link în descriere ca să mergeți să vă uitați, care nu l-ați văzut. Și atunci am plecat un pic cam hoțește, am stat toată luna lui august acasă, mi-a intrat banii pe ce aveam din urmă, mi-a dat și banii pe concediu pe august. Și la final i-am spus așa, mai nașpa, din punctul meu de vedere, am zic eu că am procedat greșit. I-am spus că nu mai mă duc și la revedere deodată. Adică n-am procedat bine, că trebuia să anunț omul înainte ca să știe să-și caute un alt șofer, un înlocuitor. Dar m-am luat și am plecat urechea după spusele altora și atunci am procedat și eu cum mi-a venit în minte. În fine, a trecut, îi mulțumesc că m-a ajutat, dar și eu am muncit 1 an și 8 luni, el m-a plătit, nicio problemă. Și vreau să spun că pe salariul ăla de 820 de euro diurnă cu salariul pe țară nu am fost plătit decât alea 11 zile cât am fost în echipaj. După ce mi-am luat camionul singur și am plecat în următoarea cursă, am fost plătit normal ca ceilalți. Vreau să precizez asta, că vreodată dacă se vede și se ajunge pe acolo acest video, nu vreau să se înțeleagă greșit. Omul m-a plătit tot timpul la timp, a fost ok, n-am ce să-i reproșez, doar că eu la final am procedat greșit. În fine, asta e, am plecat urechea și așa s-a întâmplat. Asta a fost povestea cu începerea meseriei de șofer pe camion. Așa că sper că poate v-a plăcut, învățați ceva cei care sunteți la început de la mine. Mai am să vă fac și alte povești, dar ușor, ușor. La următorul clip, poate când o să-l mai fac din nou de la muncă, o să vă povestesc prima mea aventură, chiar în acea săptămână când am rămas singur. Cum mi-au furat o canapea din camion, dar asta o lăsăm pentru următorul clip.
Așa că o luăm către casă, s-a făcut 4 și 25 de când am mai povestit cu voi, începe și aglomerația și ușor, ușor mergem către căsuță. Și din nou în mașina mică, 18:46. Deci s-au împlinit 12 ore fără 4 minute de când am plecat de acasă. În sfârșit am terminat și eu munca și am luat-o către casă acum. Sper că nu v-am plictisit cu acest video. Poate v-am fost de folos, v-a plăcut povestea mea. Bineînțeles, nu știu cât ar fi de folos pentru că e vorba de ceva ani în urmă, 6-7 ani de zile în urmă. Dar sper că v-a plăcut povestea mea și v-a încântat și nu uitați să vă abonați la canal, puneți și un like dacă v-a plăcut acest video și până la următorul video vă țuc de nu vă vedeți. Ciao! Și să știți că am avut încă o confirmare din partea altcuiva cam cine este ciripitorul și dacă nu mă înșel cred că îl cunoaște și voi, cei mai vechi pe canal.